Am să fac un nou video. Bun. Acest video va fi cu jocul The Higher Lower Game. Și am mai încercat odată să filmez asta și am fost atât de praf încât n-am putut să-l postez pe YouTube. Așa că o să încerc din nou. Bun. Deci uitați-vă de câte ori a fost jucat acest joc. Deci a fost jucat de mai mult de 40 de milioane de ori a fost jucat. Deci e nebunie totală. Bun, și hai să începem. Adele decât Margaret Thatcher Lower. Ok. Decât Adele, frate. Jesus Christ. Oh my God. Asta e Dumnezeu. Deci a fost... Nu pot să cred. Ce-i cu lumea? Deci ce-i cu lumea? Bun. David Beckham, adică eu. Glumeam. Bun. Death. Nu vreau să văd imaginea de la Death. Oh my God, I saw it. Nu pot să mă mai uit. Oh man, mai puțin ori. Te rog. De mai multe ori. Bine că nu mai e imaginea aia, ok. Asta e Fernando Torres. Cum ratează cu poarta goală. Ok. Australia. Da Vinci. Te rog. Frate, Da Vinci e o legendă. Leonardo da Vinci. Cum poți să zici că nu? Oh my God. Sports Direct decât Michael Jordan? Cred că ăsta e un jucător de basket, probabil, normal. Jennifer Aniston decât Michael Jordan. Hai să zicem, te rog. Deci dacă nu ești... Ok, bine. Obezitate. Lower. Ford. Ford trebuie să fie. Adică, frate, Ford e... mai compania. Australian Open. Ce-i chestia asta? Lower. Adică... Bă, n-am avut dreptate. The Terminator. Asta e un film. Ceva. Să zic Higher. Ce am făcut asta? Ok, am făcut 5. Cred că a fost a doua încercare. Good effort. Share your score. No, lasă-mă în pace. Bun. Taylor Swift. Oh my God. Taylor Swift. Cred că a fost mai mult căutat decât Nepal. Da. Square. Ice hockey. Trebuie, te rog. Oh my God. What's wrong with these people? Ok, sunt praf. Asta aș face și eu. Aș trânti toate chestiile. Sunglasses. Nope. Deci dacă azi... Deci sunglasses au fost... Mozambique. Pare frumos acolo. Normal că mulți oameni caută. Da, bun, am avut dreptate. Normal! Toată lumea crede în chestiile astea, în afară de mine. Oh my God. Am făcut unul. Ce moș. Boots. Gangnam Style. Nu cred că încă e... Bun, am avut dreptate. Vreau să zic, nu cred că încă e popular. Bun, ăsta o să fie lower. Normal. Bun, perfect. Italy. 200 de ori. All day. Nu se caut Italy decât chestia aia. Blade Runner. S-ar putea să nu. Sper că nu. Yes, ok, am avut dreptate. Yes. Bulldog. He's so cute. Oh my God. Higher. Yay! Forța câinii. Bun. Alex Ferguson. What is him? Who is him? Like... Ok. Michael Jackson e o legendă. Deci, omul ăsta a fost super tare.
Deci a dansat de bine și cânta la fel de bine și mereu dansam. Adică încercam să dansez cum dansa el și era o legendă pentru mine. Un idol. Bun. Și pentru că l-am complimentat foarte mult pe Michael Jackson, acum nu o să mai fie lip. Nu vreau să văd chestia asta. Nu, chiar nu pot, nu. Phil Collins, te rog, fii de mai multe ori să-ți ducă chestia. Ok, bun. Am făcut 10! Oh my god. Cred că de mai puține ori. Decât rowing. Cred că de mai puține ori rowing, adică, dar e normal. Poor. De ce ai căutat poor pe net? De ce ai căutat sărac pe net, frate? Deci mai mulți au că... Oh my God. Băi, eu am făcut 12. That's an awesome score. You're in the top 10, 10% of players. Ok, yay! Am fost tare. Michael Jackson din nou. Marks and Spencer. N-am mai puțin. Trebuie. Oh my god. Ce țipă băiatul ăla? Katy Perry. Oh my god. Nestle. Nu, Nestle. Nu. Katy Perry is the best. Ok. World Hunger. Cred că a apătat mai mult. De mai puține ori. Adică. Da. Dar de ce să nu mai astea nasoale? Nu vreau. Ok. O să zic rapid higher. Ok. Vreau să se ducă imaginea aia. Mulțumesc. Bun. Cycling. De mai multe ori. Te rog. Hai cycling. Ok. Bun. Du-te imagine. Bun. Best controller. Ce-i chestia asta? O să zic lower. Că cine ar vrea o chestie. 4. Băi, hai să... Bun, deci scorul meu e 12. Hai să încercăm să bătem 12. Asta o să fie ultima oară când încerc, pentru că azi chiar nu mai vreau să filmez. Driving... Ok. Decât the usual suspects. Bun, am avut dreptate. El Rubius. Ce-i chestia asta? Adică habar n-am ce-i chestia asta. Ceva spaniol. De mai multe ori, să sperăm. No. Hai că mai încerc o dată, pentru că am făcut foarte puțin de data asta. Bun. Tyler, decât IBM. Cred că IBM o să fie de mai multe ori. Da, am avut dreptate. Yay! Bun. Ticketmaster, de mai puțin ori, normal. Oh my god! Vai de mine! Daffy Duck decât Mansour. Cred că de mai puțin ori, adică... Bun, am avut dreptate. George Orwell. Am multe ori. Yes, bun. Ce cald e afară. Code Computer Love. What is this? Yay, am avut dreptate. Santorini, all the day. Touch. Bun. Gitar de mai puțin ori. Probabil. Lower. Bun. Egal. Thief. Oh, cred că lower, adică n-ar fi. Să-ți cureți dinții. Radiohead. Cred că mai multe ori, adică e ceva cu muzică și na. Bun, am avut dreptate. Cu 7, suntem aproape de 12. Locker by.
bombe. Oh my god. Lower, please. Yes, ok. Suntem la 8. Încă 4 și ajungem surgery. Cred că mai multe. Adică oamenii nebuni chiar fac chestia asta. Nu înțeleg de ce ai vrea. Microsoft, normal. Ho, ho, ho. Bun, Margaret. Femeia asta, nu știu cine e. Chiar habar n-am. Golden State. Ăsta știu că e o echipă de basket. Pentru că eu joc NBA pe telefon și... E și echipa asta, dar cred că de mai bun. Oh my god. Ok, am făcut 11, am fost foarte aproape, dar cred că aici o să închei acest video. Mulțumesc pentru vizionare. Cred că v-a plăcut, adică de ce nu v-ar plăcea? Mie mi-a plăcut, mie chiar îmi place jocul. Sper să dați dați un like dacă v-a plăcut. Dacă nu, destul de nasol. Și da.